Salutare prieteni și bine v-am regăsit la un nou curs. Astăzi o să dezbatem un subiect destul de interesant și anume pregătirea nadelor plus mecanica perfectă în funcție de situație. La prima vedere pare un subiect destul de simplu, dar credeți-mă că din ce am văzut în concursuri, multora dintre pescari, fără să-și dea seama, le dă bătăi de cap extraordinare, pentru că efectiv poate să facă diferența într-un mod extraordinar. Mecanica nadei, să știm să o adaptăm în funcție de situație și să ne jucăm cu mici artificii în așa fel încât să putem să ne provocăm mai multe trăsături decât ceilalți. Și o să începem cu primul capitol și anume pregătirea nadelor și a peleților plus contorizarea exactă a apei pe care o adăugăm. O să vă dau multe sfaturi, multe tipsuri și o să vă spun exact cum fac eu în fiecare concurs. O să vă spun tot ce știu eu despre lucrul acesta. Dacă știți aceste informații, vă va ajuta foarte mult să vă întăriți convingerile, să aveți mare încredere în ceea ce faceți, să știți 100% că ceea ce faceți foarte bine și după să lucrați doar la alte detalii tehnice. O să încep acum cu pregătirea nadelor. Avem aici un recipient gradat. Are 500 de mililitri, l-am umplut cu apă și o să contorizăm exact câtă apă intră în cele două umectări. Pentru cei care nu știți, dacă sunteți la început de drum, întotdeauna oferim două umectări nadelor și o să începem cu nada brown. Avem aici Elite Brown-ul. O să facem o pungă. Și acum să vedem câtă apă va intra la prima umectare. O să adăugăm treptat apă și o să contorizăm să vedem în funcție de cât apă trebuie să oferim în cele două umectări. Primul tips pe care vreau să vi-l spun, primul sfat, să știți că eu întotdeauna în concursuri nada brown o fac supraumectată. O umectez destul de mult ca să-mi lege foarte bine peleții, pentru că eu nada brown în toate cazurile o folosesc în combinație cu peleți, dar o să vorbim mai târziu despre cum amestecăm nadele cu peleții și în ce proporții. Deci primul pas este prima umectare în care îi dau destul de multă apă, pentru că cu această nadă o folosesc întotdeauna supraumectată. Asta e foarte important. O să-i dau treptat apă. Pun destul de multă apă, că după cum am spus, pescuiesc cu ea supraumectată. Să știți că la prima umectare putem să îi dăm apă destul de multă, dar la a doua lucrăm cu mare atenție. Amestecăm continuu. Dacă folosim bormașina, nu e nicio problemă. Când folosim bormașina, nu se fac bulgării de aproape deloc. Pe mine nu mă deranjează, că oricum o să-i sitez. Deci și cu mâna treaba e la fel de bună. Bun, i-am dat prima umectare. Uitați, e foarte colantă. Se desface, dar e destul de colantă nada. Și să vedem cât apă am pus. Deci avem în jur de 280 de mililitri. Deci între 250 și 280 de mililitri de apă. Aproape jumătate din recipient, da? Deci acum e fix la 280, cam așa aproximativ. Atât am adăugat la prima umectare. Foarte important să o lăsați acum în pace. O lăsați în jur de 5 minute să-și tragă apă. 5-10 minute, dacă aveți timp și ați pregătit-o din timp, puteți să o lăsați chiar 10 minute. O lăsați să-și tragă apă și treceți la următoarea nadă. Lăsăm Elite Brown să-și tragă apă între 5 și 10 minute, în funcție de cum ne permite timpul, și o să umectăm cea de-a doua nadă. Și aici e un alt subiect interesant. Avem nada Dominant Premium White, pe care o să o facem. Asta o prepar diferit, să știți. Deci nada aceasta o prepar diferit, pentru că îmi place foarte mult să o las ușor subumectată. Deci odată nada brown o fac supraumectată, iar nada Dominant White o las subumectată. De ce? Pentru că atunci când pescuiesc se creează o dâră așa pe coloana de apă, în timp ce metodul coboară, se creează o dâră și face ca un fel de ploaie, așa, un norișor. Și particulele mici din ea efectiv coboară așa și fac ca o ploaie și peștii se nebuniți după chestia asta. Și dacă ei sunt între ape sau pe pelicula apei
sau chiar sus, le va atrage atenția cu siguranță și prin asta reușesc să-mi provoc mai multe trăsături. Dacă i-aș da mai multă apă, n-ar mai avea același efect niciodată. Avem același recipient gradat, l-am umplut din nou să aibă 500 de ml și o să-i dăm ușor apă. Nu pun foarte multă apă. Și tot așa o să-i oferim 2 umectări. Deja începe să coleze, dar o să-i dau ceva mai multicică apă. Punem apă cu mare atenție, deci asta, după cum v-am spus, nu trebuie să o supraumectăm. Punem apă cu grijă. Atât de suficient, uitați, deja colează foarte, foarte bine. Și o lăsăm la fel între 5 și 10 minute să-și tragă apă, după care revenim și la ea cu a doua umectare. Deci aici ne-a rămas fix 300 de ml de apă, deci am pus un pic mai puțin decât la Nada Brown, cam 310 ml de apă ne-a rămas din 500, deci aici lucrăm cu grijă. Nada Brown, țineți minte, supraumectată, să fie foarte colantă, iar Nada Premium Dominant White, nada albă cerealieră, să fie ușor subumectată. O să lăsăm nadele între 5 și 10 minute, cum am spus, să-și tragă apă. Între timp o să trecem la prepararea peleților. Fac doar 2 tipuri de nade, Elite Brown și Dominant White, nada maro și nada cerealieră. Dacă voi folosiți alte branduri de nadă, sunt aceleași principii. Au cam aceeași cantitate, toate pungile și le umectați în același mod, adică indiferent de brand, se umectează cam în același mod, principiile sunt valabile indiferent de brandul pe care alegeți să-l pescuiți. Acum o să trecem și la peleți, să vă arăt cum lucrez eu cu peleții. Avem aici mixul. Odată folosesc peleți de 2 și 3, mixul acesta. Folosim și peleți de 4. De obicei și la peleții de 4 folosesc tot mix, acum i-am avut la îndemână pe aceștia de o singură culoare, dar principiul este același. Bun, o să umectăm peleții. Acum haideți să vedem la fel ce cantitate de apă o să dăm. Turnăm ușor apă peste ei, nu foarte mult, am pus fix 100 de ml și amestecăm. Deci la o pungă de peleți de 2-3 mm, punem fix 100 de ml de apă la prima umectare. Și foarte important să-i amestecăm 1 minut, jumate, 2 în continuu, da? Ca să-și tragă apă uniform. Exact cum fac acum, 1 minut, jumate, 2 în continuu, stăm și amestecăm. Amestecăm în profunzime, 1 minut, jumătate, 2, ca să se umecteze constant, da? Că altfel pe fundul lor o să fie foarte colanți, iar cei de deasupra o să rămână foarte uscați și ne trezim că lansăm și se sparge în lanseu. Asta facem până când încep să coleze. Ia uitați, colează. Și după îi lăsăm. Deci după ce am făcut treaba asta îi lăsăm. Și foarte important să știți, după îi ținem doar din pulverizator. Da? Deci nu mai dau apă peste ei. Le-am dat umectarea asta cu 100 de ml de apă. Reperul e foarte simplu. 100 de ml de apă la o pungă. După îi țin doar din pulverizator. Dacă îi faceți înainte de concurs, o să vezi că o să se usuce destul de mult. Și nu îi lăsați în soare. Nu lăsați nadele și momelele în soare, întotdeauna acoperite cu un prosop pe ele ca să se păstreze bine. Și după le ținem doar din pulverizator. Le dăm ușor cu pulverizatorul apă, în așa fel încât să fie cât de cât colant, dar să se și desfacă foarte ușor. Asta e foarte important, că atunci când lansăm metodul, el ajunge pe substrat. Dacă avem trăsături rapide, să nu scoatem tot metodul încărcat, să se desfacă foarte rapid, să rămână acolo, să ne creăm patul de nadă progresiv. După avem peleții de 4, deci avem apa la fix 400 de ml. Peste peleții de 4, eu la feeder îmi place să-i supraumectez, să le dau în jur de 200 de ml de apă la o pungă. Le dau destul de multă apă, da? Deci în jur de 200 de ml, exact cum vedeți acum. Și îmi place să-i fac mai colanți și totodată să fie înmuiați așa. Să se creeze pe ei ca o peliculă mucoasă, așa, să fie ușor înmuiați. De ce? Pentru că, vă mai zic alt tips foarte, foarte important. De obicei îmi place să folosesc mixul, nu aceștia maro simpli.
dar n-am avut la mine, am uitat să iau punga cu mixul. Dar principiul e exact același. La fel îi amestec, după care îi las să-și tragă apă. Întotdeauna să știți că bag peles de 4. Deci majoritatea pescarilor pescuiesc așa cu mixul ăsta de 2, l-amestecă cu nadă. Eu bag 20% în acest mix sau chiar 30% peles de 4 și îi combin. De asta îi fac mai umectați, îi înmoi bine în apă ca să coleze bine, să nu spargă metodul. Dar să știți că vă veți diferenția enorm de mult când în mixul ăsta veți băga și peles de 4, pentru că voi întotdeauna, spre deosebire de adversarii voștri în concursuri sau vecinii de stand, veți avea particule mari pe patul de nadă și peștii mari vor rămâne la voi pe vad în comparație cu particulele mici, unde a dat o dată cu gura, golit și a plecat. Deci faceți lucrul ăsta și o să vedeți că o să aveți rezultate foarte, foarte bune. Băgați peles de 4 și în mixul cu care nădiți și în mixul cu care pescuiți și o să vedeți că o să vă ajute. Unde aveți pești de talie peste 4 kg, întotdeauna obligatoriu băgați peles de 4. Au trecut în jur de 6-7 minute de când am dat prima umectare la Elite Brown. Uitați, vezi câtă apă și-a putut trage, i-am dat destul de multă. Și uitați câtă apă și-a tras. Așa că o să revenim din nou asupra ei și o să îi mai dăm din nou apă. Suntem fix un pic sub 200 de ml. Haideți să umplem mai bine din nou la 500, că așa am plecat cu reperul. Și să vedem cât intră la a doua umectare. Aici, cum am spus, cu mare atenție, nu punem foarte mult din prima, punem treptat. E foarte important să știți și când vreți să pescuiți, că uite, într-o competiție în care trebuie să prezentăm nada dinainte, eu îmi calculez că peste o oră ea își trage mult mai multă apă și o umectez chiar mai bine, dacă știu că pescuiesc peste o oră. Dacă știu că o pescuiesc în 10 minute, atunci o fac direct perfectă de pescuit. Verific cât de bine colează, uitați, vedeți, o fac supracolantă, o fac supraumectată, acum e foarte colantă. Dar știu că o să-și tragă apă peste 10-20 de minute și mai dau un pic peste, să o fac extra colantă. Cum am spus, nada maro pescuiesc cu ea supra-umectată. Vedeți, e foarte, foarte colantă, uitați, nu se sparge. Se desface cu greu. Deci când peste 10-20 de minute când mă apuc de pescuit, o să fie fix cum trebuie. O să fie supra-umectată și colantă. Să vedem cât apă am pus. Deci am pus, are 330, cam așa. Deci de la 500, acum mai avem 330 de mililitri. O să vă scriem exact cât a intrat la prima umectare și cât a intrat la cea de-a doua umectare, să aveți exact cantitățile și să aveți reperele astea, să nu mai aveți după motive să vă imaginați, bă, oare n-am făcut bine? Că atunci apare momentul ăla critic în care te gândești, vezi că altcineva prinde, poate e un pescar bun lângă tine în sector și prinde pește și tu nu prinzi. Și atunci totul e psihic, totul e mental. Începi să te gândești, poate n-am umectat bine nada, poate ăla o are mai colantă, poate... Și tocmai din cauza aceasta investiți în pasiunea voastră, să faceți cursurile astea, să aveți certitudinea că ceea ce faceți, faceți foarte bine. Când ajungi să ai încredere și știi exact cum să-ți faci montura, cum să-ți echilibrezi cărligul, ce echipament să folosești în funcție de distanță, ce mărime de cărlig, când știi exact cum să umectezi nadele și toate aspectele acestea, atunci ai o foarte mare încredere în tine. Știi sigur că nu mai ai treabă cu alte filme pe care de multe ori le facem în cap. Că și eu acum 3 ani de zile când mergeam la concursuri și nu aveam o experiență foarte mare, pierdeam psihic concursurile, acum îmi dau seama. Efectiv îmi făceam tot felul de filme în cap, că dacă nada nu e bună, dacă nu am colat-o bine, dacă nu am umectat-o bine, dacă cărligul, dacă popănica, dacă momeala. Deci acum voi prin aceste cursuri trebuie să scăpați și să vă întăriți, să scăpați de toate incertitudinile și să vă întăriți convingerile foarte bine. Să știi că tot ce faci, faci la perfecție și are rezultat. Bun. O să o lăsăm să-și tragă apă încă vreo 5-10 minute, după care deja și-a tras, uitați. Și-a tras, dar mai trebuie lăsată că o să-și mai tragă. După care e perfectă de sitare, o să ne apucăm de sitat. Între timp o să fac
același lucru și la nada cerealieră white. Vedeți, și asta și-a tras apa aici. Cu mare atenție o să-i dau foarte puțină. Plecăm iar de la 500. Avem 500 de mililitri și să vedem cât îi dăm la 2 umectare. Pun foarte puțină apă. V-am zis că asta pescuim cu ea subumectată. Atât. Deja nici nu mai trebuie să-i dau apă. O lăsăm subumectată să creeze acea dâră. Când a lovit apa, deja să creeze o mică ploaie. O parte din capacul pe care îl punem deja începe să acționeze. Cad mici particule și coboară în pelicula apei și ne coboară toți peștii și atrage atenția peștilor pe vadul nostru. Bun, uitați cât am pus. Are 430, deci am pus în jur de 60-70 de mililitri în a 2 umectare, foarte puțină apă. Și așa o lăsăm. Colează, o să-și tragă apă și o să fie ușor subumectată. Colează în continuare foarte bine, vedeți? Se desfac foarte bine. Și acum ei sunt gata de pescuit. Trebuie doar să îi combinăm cu nada și să-i menținem din pulverizator. La fel și peleții de 4. Vedeți? Deja începe să se creeze acea, nu știu cum să-i spun, acea mâzgă pe ei. Vedeți, se face ca un fel de dâr așa pe peleți și colează foarte bine. Deci putem să-i pescuim direct pe metodul nostru. După ce o să sităm nadele, o să trecem la următorul capitol, la combinarea peleților cu nadelor, să vă zic exact în ce proporții, cum le amestec și exact cum pescuiesc cu ele. Avem aici nada brown, peleții de 2 și de 4 și nada albă și o să le punem în această găleată. Deci, din punga de peleți, o golim toată în găleată, da? Deci peleții de 2 și de 3. Și folosesc o măsură oficială și de aici luăm nada maro, o măsură plină. Deci la o pungă de peleți îi pun o măsură oficială plină, rasă, de nada. Vedeți? Nada brown și le combin. Exact așa. După care peleții de 4, la fel, punem jumătate de măsură oficială, aproximativ, nu e strict neapărat să respectați fix proporția asta, dar e un reper foarte, foarte bun, jumătate de măsură oficială de peleți de 4. Și mă uit la ochi, mă uit exact cum se vede vizual la ochi, ce mecanică are. Și dacă avem ceva cam mulți peleți, mai adăugăm puțină nadă. Să contorizăm încă un sfert de măsură de nadă. Bun. Ăsta e mixul pe care eu îl ador, pe care eu îl folosesc, vedeți? Și este alcătuit din 80% peleți și cam 20% nadă, care leagă foarte bine, fiind colantă, dar totodată se desface. Uitați ce superbitate! Avem aici peleții de 4 camuflați și peleții de 2 și 3 combinați cu nada. Deci ăsta e mixul cu care eu pescuiesc. Cu acest mix putem și să nădim și să pescuim în funcție de situație, dar să știți că eu cam pe orice baltă mă duc, folosesc exact combinația asta. După avem nada cerealieră, dominant white, pe care o lăsăm curată, exact așa, și o să o folosim ca și capac. Urmează să vă arăt cum o folosim, dar să știți că dacă aveți mult ten în balta în care pescuiți, puteți în nada aceasta să vărsați o conservă de porumb de conservă peste ea, amestecați și puneți capac cu porumbul acela din conservă. O să vedeți că o să vă ajute foarte mult când aveți și ten în zonă, și crapului îi place foarte mult această combinație. Deci așa combinăm nada și peleții în funcție de locația unde pescuim. Eu v-am făcut 2 tipuri de nadă. Mai puteam să vă arăt și nada green, că pe unele locații nada green poate să facă diferența, mai ales dacă peștii
și locația respectivă are foarte multă vegetație pe fond verde, nada green ei o asociază cu hrana și s-ar putea să răspundă foarte bine pe ea. Dar să știți că nada green o umectăm fix ca nada brown. La fel și nada robin red, mergem pe aceleași cantități de apă, pe aceleași principii și în funcție de cum răspund peștii, așa acționăm. Dar de obicei să știți că eu așa lucrez la bază, cel mai mult cu nada brown, peleți mici și peleți mari. Asta e mixul pe care îl ador și cu care am avut cele mai bune rezultate. Anume sitarea nadelor. După ce le-am lăsat să-și tragă apă și după ce am dat cele 2 umectări, urmează sitarea lor. Începem să le sităm. Folosim o sită de 2 sau de 3. Nu e atât de important dacă e de 2 sau de 3. E ok oricare dintre variante. Important e să o sităm pentru că atunci când nada este sitată, în primul rând, când vom pescui cu ea pe vadul nostru, se va desface mult mai frumos și mai rapid. Va crea un nor mai frumos pe patul de nadă și va acționa mult mai rapid, de asta o sităm. Iar dacă avem trăsături rapide și nada e sitată, se desface foarte rapid și la fel ne rămâne pe patul de nadă. Nu o tragem pe metod. O să fac la fel după și cu nada maro. Și după o să vă prezint exact mecanica, cum pescuim cu ele, cum încărcăm metodul, asta e foarte important și multe alte chestii ca să vă întăriți convingerile și să vă arăt exact cum lucrez eu cu ele și cum le folosesc în competiție. Uitați, așa arată după ce am sitat-o, are o textură superbă, e foarte pufoasă, foarte buretoasă și colează foarte bine, se desface foarte frumos. Deci e numai bună de dat la mustăcioși. Sităm și nada brown. Sparg efectiv fiecare bulgăraș până nu mai rămâne nimic pe sită. Vedeți, deși am supraumectat-o, se sitează foarte bine. Nu lasă bulgări din aia mari sau care nu merg sitați, dau un pic cu mâna și uite, toată nada trece prin sită. Asta e un lucru foarte bun. Și uitați cum s-a făcut, la fel are o textură superbă, o culoare superbă, brown acela autentic și e super colantă, dar totuși se desface, vedeți, e colantă, cum vă spuneam, dau cu ea supraumectată. Acum o să vă prezint și o încărcare și vă prezint exact cum lucrează nada în apă, cum se desface și cum acționează împreună cu Waftersul. Deci, vă arăt exact cum încarc eu acum. Bag metodul, bag presa, iau cât de multă nadă pot, pentru că am un metod XL. Strâng o dată, da? Am desfăcut și mai încarc încă o dată. Încarc dublu. După ce am făcut asta, trecem la următorul sortiment. Vin, pun puțină nadă albă, pun popănica împreună cu cărligul aici și la stup cât de mult cu nada albă. După care punem ușor, venim, strângem și iese sandwich-ul perfect. Ia uitați-l. E un hamburger XXXXL. Așa pescuiesc mai ales în sezon. Și acum să vedeți cum acționează el în apă, cum lucrează el în apă și a plecat. Deja puteți să vedeți cum acționează nada, cu ce frumos se desface, cum lucrează. Observați cum nada albă deja eliberează particule și face o dâră așa în apă care îl ia de cap pe pește și face o ploaie continuă așa. Efectiv se desface și acționează foarte, foarte frumos. Peleții deja instant cum a lovit apa acționează și se desfac pe substrat și se creează acel sandwich superb pentru mustăcioși pe care ei efectiv îl adoră.
și din moment în moment deja ar trebui să iasă cireașa de pe tort. Vedeți, ea lucrează în continuu și deja încărcând în felul ăsta cu dublu încărcare, triplă de fapt, și cu presa XL, deja uitați, am dus o cantitate semnificativă pe patul de nadă. Și o să vă explic imediat în ultima parte din acest curs ce înseamnă să pescuiești cu presa care trebuie și cât să duci în funcție de fiecare situație. Asta o să vedem mai în detaliu la cursul cu arta pescuitului pe patul de nadă, dar o să vă arăt și acum o mică demonstrație între prese și cât de important este să lucrăm corect. Gândiți-vă că pe fundul apei deja s-a desfăcut aproape toată nada, pe fundul apei este și presiune. Și uitați, vine peștele, deja eliberează o anume presiune. Când vine prin apă, deja vedeți nada albă, uitați, a făcut un nor, s-a desfăcut de tot acolo, deja l-a luat de cap, nici nu mai înțelege ce mai e pe acolo. Și waftersul se ridică ca o cireașă de pe tort și rămâne deasupra. Pac, uitați ce frumos a eliberat popănica. Vedeți, asta e prezentarea ideală. Cârligul stă culcat pe nadă. Ca bonus la această lecție vreau să vă arăt exact, să înțelegeți practic ce înseamnă să știi când să pescuiești cu metod XL și când să pescuiești cu metod L. Pot să vă spun ca și convingere și ca și informație sigură, eu din aprilie până în final de octombrie spre noiembrie pescuiesc doar cu metodul XL pe paturile de nadă și dacă distanța îmi permite, chiar și în anul opus pescuiesc cu metod XL, pentru că vreau să duc o cantitate mult mai mare de nadă, să fac frenezie acolo, de asta mereu la fiecare concurs reușesc să îmi provoc mult mai multe trăsături decât ceilalți. Să știți că e foarte important să țineți cont de aspectul acesta, să pescuiți cu metod XL. Majoritatea bălților au deja o densitate foarte bună de pește și din aprilie, în astea 7 luni de sezon, eu pescuiesc pe vaduri doar cu metod XL, pe lângă faptul că duc mai multă nadă și o să vă fac o demonstrație acum să înțelegeți clar. Pe lângă faptul că duc mai multă nadă, metodul XL este și mai plat și chiar dacă pescuiesc pe o zonă unde nu am găsit substrat foarte bun, fiind mai lat, când cade în apă stă mult mai bine. Metodul ăsta fiind mai îngust, când lovește apa are tendința să intre mai mult în mâl. Și dacă nu e foarte mult mâl că am sondat, are tendința oricum să se afunde puțin mai mult, spre deosebire de metodul XL. Și acum haideți să vă arăt cât de multă nadă ducem cu XL în comparație cu L. De asta, să știți, în competiții de multe ori cad lângă vecini și efectiv le iau tot peștele. Le iau tot peștele de pe vaduri, eu am pește după pește. La început au și ei, după care ei se taie și eu prind pește după pește, pentru că pescuiesc destul de agresiv cu presa XL. Haideți să vă arăt diferențele. Bun, avem aici un metod L și aici un metod XL. O presă L și una XL. Ligheanu mic e pentru L, ligheanu mare pentru XL. Haideți să vă arăt ce înseamnă să duci 3 încărcări, da? 3 încărcări cu XL-ul. Să vă arăt practic ce înseamnă 3 încărcări cu XL-ul și ce înseamnă 3 încărcări cu L-ul. Să înțelegeți cum ajung mulți să pescuiască în competiții și să înțelegeți, uite, acum, spre exemplu, nu i-am mai dat apă din pulverizator. Asta e un alt secret, nu e un secret, că toată lumea îl știe, dar e un lucru foarte important. Când vedeți că nada începe să-și tragă apă și peleții, începe să-i dați cu pulverizatorul. Pescuiți cu mixul ăsta destul de colant, cât să rămână pe substrat, dar totodată să fie destul de colant. Uitați, acum fac o încărcare cu metodul XL, da? Să zicem că a picat în apă, aici e patul meu de nadă, a picat în apă, nada asta o să rămână pe substrat, da? Se desface și o să rămână pe substrat, da? Atât, că mai tragem și cu noi înapoi. Și o să vă arăt 3 încărcări, da? Pac. Da, stați să-i dau apă cu pulverizatorul, că altfel nu colează bine. Deci asta nu uitați, e foarte important să amintesc în lecția asta, țineți întotdeauna pulverizatorul lângă voi și dați în continuu apă. Din 10 în 10 minute îi dați fâsuri de apă, că altfel vă treziți că își trage apă, atât nada cât și peleții și vi se sparge în contact cu apa. Și nu mai aveți trăsături. Lovește apa, se desface, se sparge, că n-am știut
să o țin mereu umectată din 10 în 10 minute și mă trezesc că pescuiesc în gol. Vecinul prinde pește după pește și eu nu. Bun. Acum, deci am dat acolo în ligheanul acela, avem deja o încărcare, da? Să zicem că facem 3 lanseuri sau dăm de întreținere. Cât poți să duci, îi dăm și nada albă, da? Că așa încărcăm în mod normal și cu nada albă. Și exact așa, cu încărcare triplă, să iasă Big Mac-ul ăsta. Pac, a picat în apă, s-a desfăcut, rămâne o mare parte pe substrat. Da? Ia uitați, deja din 2 încărcări. Și o ducem și pe a 3-a. Pe lângă asta să știți că sunt și prese. Eu nu folosesc, dar mulți am văzut că se ducă mai mult. Folosesc o presă de la Dome Gabor albastră, care e mult mai mare. Mie mi-ajunge asta, dar na, nu știu dacă poate o fi și aia o variantă. N-am încercat-o, dar poate o fi. A picat și al 3-lea metod în apă, pac, s-a desfăcut, rămâne pe substrat. Și uitați câtă nada am reușit să ducem din 3 metoduri, da? Câtă nada am reușit să ducem din 3 metoduri. Acum, alt vecin pescuiește cu metodul ăsta și încarcă tot dublu, da? Bine, pac, încarcă o dată, punem plină presa, pac, încărcat, a aruncat pe patul de nadă, s-a desfăcut, o scoatem toată de pe metod, dă a doua încărcare. Asta înseamnă când pescuiești cu metod L versus când pescuiești cu metod XL. A picat a doua, o desfacem bine, venim și la a 3-a, dublă, da? Unii nici nu dau dublă și o desfacem și pe a 3-a. Ia uitați. Deci asta a rămas. Gândiți-vă că ligheanul ăsta e foarte mic. Ia uitați. E gol, efectiv. Cum poți să compari? Gândiți-vă că crapul, da? Crapul se hrănește frenetic, mai ales în sezon. De asta pescuim cu XL-ul. Crapul se hrănește foarte, foarte agresiv. Și unul care pescuiește cu XL, un vecin, uite, așa a dus el din 3 lanseuri cu metodul XL. Ligheanul ăsta e dublu, gândiți-vă, e mult mai mare. Și aici cu el a dat o gură pește și a plecat. Nu are ce să mai facă după 3 lanseuri. Deci cam asta înseamnă când pescuiești cu metodul L versus când pescuiești cu metodul XL. Și uitați cum se vede în ligheanul ăsta mic. Da? Deci cu nada asta n-ai cum să ții crapul pe vad. Și dacă golesc în ligheanul mic, nada pe care am dus-o cu XL-ul. Vedeți? Deci o cantitate imensă. De asta se întâmplă că în concursuri ajung să creezi frenezie pe paturile de nadă sau unde pescuiesc chiar și malul opus și vecinilor li se taie pentru că nu duc suficientă marfă. Mamă, mi-a luat lanseta, nu cred așa ceva, ia uitați. Puh. Deci am pus-o aici pe suport, știți ce am făcut? V-am arătat în acvariu și am aruncat metodul să se golească aici în mal de apă. Și mi-a luat lanseta de pe scaun, Doamne. Și a mai rămas un pic de nadă, doar un pic de nadă și waftersul. Doamne, m-am speriat, nu înțelegeam, a căzut cineva în apă în spatele meu. Bine că am prins-o pe asta, e ideea de povestit copiilor. Să te creadă. Deci am pus-o aici în mal și am auzit zgomot acum în spate și uitați ce crap frumos. Mamă. Deci vin pește și mănâncă de pe mal. Le place ce povestim aici, povestim despre ei. Ia uitați ce pește frumos, prieteni. O superbitate. Asta e un bonus, așa. Ne-a salutat, ne-a făcut ziua mai frumoasă. Deci asta a dat demonstrație, nu doar vorbe. Doamne, deci am pus lanseta să se curețe metodul, la mișto am pus-o, ați văzut, era pusă lângă mal aici. Și băiețașul ăsta ne-a făcut o vizită frumoasă. Mulțumim, mustăciosule, ia uitați ce frumos e. Un pește super. Haideți să vă arăt și o demonstrație în pescuit. Să vă arăt încărcările și tot ce o să facem. Deci o să punem clipsul la mișto, așa, fără să știm exact distanța. Uite, oprim cu mâna acolo și punem clipsul. L-am pus, pac. Și o să vă arăt exact cum încarc în pescuit. O să-i dau 2 metoduri și o să stăm pe a 3-a, pe trăsătură. Să vedem ce se va întâmpla și să facem ceva frumos și practic. Nu doar teoretic. Exact așa încărcăm.
pun un capac alb. Deci încarc în triplu, cum v-am spus, da? Încarc în triplu, o strâng cu mâna să nu se spargă, să pot să o duc fix unde trebuie, să-i duc sandwich-ul ăsta. Mi-am luat un reper din malul opus și am dus primul metod. Îl las să ajungă jos și scutur să rămână pe substrat. Îi duc două metoduri și a treia o lăsăm pe trăsătură. Să vedem dacă prindem o trăsătură în direct, dacă funcționează strategia, mixurile, nadele, ce avem noi pe aici, cum le-am preparat, mecanica lor și totul, că despre asta e vorba până la urmă, de pescuit practic. Mai duc încă o bucată. După la următoare o să stăm pe trăsătură. Mi-am luat reper stâlpul din malul opus și arunc fix pe acel reper. Am dus și pe al doilea. Deci n-am sondat, n-am făcut nimic. La ochi așa mi-am făcut un vad unde a picat metodul, acolo am pus clipsul. Normal că dacă sondăm și facem treaba perfect, avem un avantaj. Că știm sigur că pescuim pe un substrat foarte, foarte bun. Și asta o să stăm pe trăsătură acum. Uitați că s-a încurcat puțin aici la wafters, big wafters ăsta. Obraznic. Bun, am încărcat frumos, pac. Încă o chestie foarte importantă, uite, după ce încărcați, mereu strângeți cu mâna, da? Strângeți-l cu mâna, ca să fiți siguri că ajunge în stare perfectă pe substrat. Că nada asta și peleții se desfac foarte ok. I-am dat-o. Am pus-o pe suport. Și acum să vedem dacă o ia. Hai să prindem o trăsătură. Acum, normal că dacă e o baltă care nu are densitate foarte mare de pește și mai e și presiunea concursului, normal că nu o să-i duc foarte masiv. Dar eu de obicei să știți că pe toate bălțile pe unde merg prin țară, că anul acesta am câștigat și abia început de sezon, să zic așa, nu chiar început, suntem în luna mai, dar deja am fost și am câștigat concursuri pe 5 locații diferite prin țară și am pescuit peste tot la fel. E simplu, când peștii nu răspund foarte rapid și nu se hrănesc foarte agresiv, atunci putem să ducem, în loc să ducem 2-3 de întreținere, ducem doar una. Dar mai multe detalii despre pescuitul pe patul de nadă îl găsiți în următorul curs, care se numește Arta pescuitului pe patul de nadă. Acolo contorizăm timpii, contorizăm strategia, exact cum pescuim pe un vad progresiv, cum pescuim pe un vad masiv făcut mai agresiv din coș sau chiar din momitor. Uitați, a venit și trăsătura, mamă ce frumos a luat-o, superb. Oh, bine mă! După cum spuneam, atunci când îi dăm ceea ce îi place mustăciosului, își face prezența pe patul de nadă. Adevărul e că am stat ceva să-l aștept, cred că am stat vreo 7-8 minute. Mă așteptam să intre mai rapid, dar important e că a venit, asta contează. Pare unul destul de frumușel. Nu uitați să aveți încredere în tot ce ați văzut în lecția aceasta și să știți 100% că ați rezolvat problema cu mecanica nadei și cu prepararea nadelor și peleților și să vă focusați pe alți factori, acum să îi îmbunătățiți. Haideți să încheiem acest curs cu un crap frumos, care să confirme că tot ce am discutat aici e pe bune. Pe lângă rezultatele bune pe care cu ajutorul lui Dumnezeu am reușit să le fac, să confirme și mustăciosul, mă, are 10 kg. Top! Ia uitați, s-a înțepat frumos, regulamentar. Uitați ce crap superb! Mulțumim, mustăciosule, că ți-ai făcut apariția să faci acest curs mai frumos. Salut-i pe prietenii noștri și nu uitați să aveți încredere în
strategie în tot ce ați văzut și sigur veți avea rezultate foarte bune. Sper că v-a fost de folos acest curs, dragi pescari, și urmează să pregătim un nou proiect, după cum ați văzut, și anume VTB Fishing, Academia de Method Feeder, în care eu, din pasiune pentru pescuitul la metod, vreau să vin cu o serie de cursuri explicate pas cu pas, în detaliu, cu toată experiența pe care eu am acumulat-o în acești ani de competiție, pentru că cu toții am observat că și pescuitul la Method Feeder este într-o plină dezvoltare, așa că m-am gândit să creez această academie unde să ofer cursuri gratuite pentru orice pescar pasionat de pescuitul la Method Feeder, fie că este copil sau adult, să beneficieze de aceste cursuri unde să poată să dobândească foarte multe informații, să-și facă o bază corectă și totodată aceste informații sunt foarte valoroase și le-am dobândit în zeci de deplasări la o grămadă de concursuri în acești ani de când pescuiesc la Method Feeder, dar eu, Boldor Virgil, vreau să susțin acest fenomen și să fiu alături de toți pescarii pasionați și să ofer cele mai bune informații și valoroase pe care eu le dețin. Vă mulțumesc tuturor pentru susținere și nu uitați să scrieți în comentarii pe ce subiecte vreți să abordăm următoarele cursuri de pescuit și totodată vă invit pe grupul de pe Facebook VTB Fishing, Academia de Method Feeder, unde putem să avem împreună discuții interesante, să primiți răspunsuri educative și totodată împreună să ne dezvoltăm în acest fenomen superb al pescuitului la Method Feeder.